Alături de mine veți spune că am luat-o complet razna, dar vin Dumnezeu și Sfântul Petru. Ați auzit bine și despre ce este vorba. O să aflăm de la Șerban Pavlu și Sergiu Costache. Iată să vină actorii. Să-i primim cu brațele deschise. Salutare. Salut, salut. El este Sergiu Costache și... Domnul Pavlu, care e Dumnezeu, care e Sfântul Petru? Care e Dumnezeu, care e Sfântul Petru? Sfântul Petru. Tu ești Sfântul Petru? Ceea ce caragiosc că pe mine mă cheamă Petru. Deci. Da. Și tu ești Dumnezeu? Da. Doamne, unde vrei să stăm? Pe canapea sau la bar? Vă cred să adus să el obișnuit la bar, că e mai aproape hai, de... La bar, haide, hai, hai la bar. Unde vrei tu, te hai la bar. Să... Unde hotărăști tu, Doamne, măcar, acolo merge. Măcar așa, exact. Eu, măcar așa să merg eu cu Sergiu la un bar. Exact. Deci, păi să dacă înțeleagă, nu mă suni, ce să-ți fac? Să înțeleagă oamenii că eu chiar când am zis ceva mai devreme, chiar am zis aici este Sfântul Petru, da. Iată-l, și aici Dumnezeu alături de noi, pentru că oamenii ăștia joacă în... Într-un film. Asta e! Băieții buni ajung în rai. Începând de astăzi în cinematografe, doamnelor și domnilor. Al câtelea film este pentru tine, dragă Șerban Pavlu, în ultimii 2 ani? Nu știu, domnule, că nu mai țin socoteala. Se pare că e cel mai prolific actor, mă. Este, e este, bun, este, mă, bă, este. E bun. Foarte bun. Adică eu dacă văd Șerban Pavlu pe afiș, mă duc. Dacă nu am reușit prin calitate, am zis să izbândesc prin cantitate. Nu e adevărat, bun. Eu că văd acolo, mă duc. Domnule, multe și medii. Băi. E bun, mie îmi place, mie îmi place, e bun de tot omul. E foarte bun foarte și întreține bun. Și atmosfera, e fix ce trebuie, Șerban Pavlu. Și am înțeles că e și haios pe platourile de filmare, ceea ce nu știam. Pardon, e foarte haios, e fix ce trebuie, avem nevoie de, toată lumea are nevoie de un om ca Pavlu. Toată lumea are nevoie de, mai spun o dată. La data toată trecută când ai venit la noi, mi-ai spus că ai jucat cu el și că uită replicile. Pavlu? Da. Ai zis foarte data trecută avem case. E foarte ai zis să faceți asta la televiziune. Ai zis, așa Pavlu, a zis. Pavlu, uite de bre. Da, tu ai zis. Te-am întrebat noi și ai zis că Pavlu uită replicile, că nu știe nimic. Am făcut o glumă. Era un val de răutate care a trecut. Nu, uită Pavlu. Nu prea ne-am întâlnit. Cred că în primul sezon la Clanul am avut secvența. Când te-am întrebat ce actor întârzie, n-ai zis că Pavlu mereu? Seară de seară. N-a zis, mă, zi. A zis că are umor, că e da, din echipă care îl face să râdă. Eu acum îmi dau seama. Nu, val de ură, nu e niciun val de ură. Așa e, am zis. Okay, ok, merg cu voi. Eu nu mi-am dat seama. După ce fac băieții ăștia? Eu nebun. Bun, hai să ne spunem oamenilor despre ce e vorba în acest film. Deci filmul se numește Băieții Buni ajung în rai. Și voi sunteți practic băieți buni care ați ajuns în rai și v-ați transferat sau voi sunteți aia noi care suntem primiți în rai? Autoritatea care primește sau nu. Prima autoritate. Deci chiar el îl joacă pe Sfântul Petru, iar eu îl joc pe Doamne, Doamne. Nu-ți vine să crezi, e o comedie, nu? De ce ai dedus asta? Aș putea să te întreb de ce. Nu neapărat, pot fi și elemente comice, da, dar sunt și elemente comice. Uite, eu uite, știu ce frumos acolo. Domnule, e mai degrabă o comedie romantică, se cheamă? Este o comedie romantică, nu știu cât de comedie, dar romantică. Da, este o poveste de dragoste mai aparte, care are loc între acești doi minunați actori, Bogdan Dumitrache și Cosmina Stratan. Uite, apariți. Da. Ei sunt personajele principale, sunt extraordinar de mișto amândoi. Bogdan Dumitrache nu cred că are nevoie de vreo prezentare, Cosmina este și ea o super actriță și este o poveste de dragoste între doi oameni, o poveste de dragoste care n-a avut loc, de fapt. Iar noi suntem așa, sarea și piperul. Exact. Este un film despre deciziile pe care le luăm, despre consecințele pe care le putem avea în funcție de deciziile pe care le-am luat, uite, și de ce uite, nu despre a doua șansă. Uite, uite ce frumos acolo. Joacă uite, și cadru, Marian Râlea. Filmat bine. Da, este filmat mișto, este... dar e o poveste pentru toată lumea, deci nu e un, nu e un film... Deci poate să se meargă se poate și în familie, da, se, și este... de unul singur, da, și îndrăgostit, da, da, și singur de toate, nu? Da, pentru îndrăgostiți, pentru divorțați, pentru persoane singure. Foarte frumos, dar știi ce vreau să mă întreb? Când s-a filmat? Acum 2 ani și jumătate. 2 ani jumătate? 2 ani și jumătate? Sigur că da, da. 2 ani și jumătate? Postproducția poate dura, să știi. Adică nu e hai să facem repede un film și în câteva luni l-am scos. Ideea e că filmul se filmează, dar după aia poți să rămâi fără bani pentru această postproducție. Nu cred că a fost, nu cred că a fost problema acestui film, nu, Șerban nu spune să asta. Mai lucreze. Ba da, ba da, ba da, ba da. Sergiu făcea, domne, a durat atât de mult montajul, postproducția, da. Și așa că rămâi fără bani. Așa că rămâi fără bani, durează mult. Când ia să vezi când ai bani ce repede se întâmplă totul. E, da. N-am știut acest atunci aspect. Mergeți oameni buni la film, da, ca să vedeți. Deci, buni ajung în rai ăla cu mine care stau cu mâinile, uite așa. Deci 22 da? Martie. Martie, începând de astăzi 22. În cinematografe. Foarte frumos, păi să aveți succes, aveți baftă. Doamne și ajută să fie exact așa cum trebuie, să ajungă la toți oamenii.
Noi să scoată suntem... băieții banii. Să scoată băieții banii suntem... ca să-i plătească și pe ei, pe actorii. Noi suntem... De unde știe? S-a auzit, se pare. S-a auzit. Când muncești e... pe sandwich-uri. Da. Dar noi suntem obosiți, că azi noapte am filmat la Clanul chiar împreună, chiar toată noaptea. Filmăm și diseară. Da, la și la noapte la fel, suntem zombi. Cu temperaturi destul de... Da. Deci, practic, voi sunteți la Clanul, încă n-ați ieșit, pentru că am înțeles că primiți scenariu înainte de a filma, adică nu știe nimeni... Nu știe încă nimeni totul. Ce se va întâmpla, da, da, sigur că da. Adică... Avem emoții când primim scenariile, știi? Da. Te uiți repede să vezi unde ești și până te mori. Nu... Ia uite, aici au venit întrebări din partea cercetătorilor britanici. Mm. Întreabă-i repede pe oamenii ăștia ce preferă, un scurt metraj românesc sau un lung metraj jucat în afara țării? Un scurt metraj românesc? Sau lung metraj jucat în afara țării? E greu, e adânc. E o întrebare, un răspuns capcană, nu știu, evident prefer. Mai dacă ar face lung metraj, un scurt metraj românesc, m-aș duce pentru el, că mi-este foarte drag, aș renunța la lung metrajul străin pentru a face. Dar de ce să nu facem amândoi un lung metraj în afara țării? Ca să dau bine la televizor. Dar stați un pic, dar asta e un lung metraj filmat în afara țării. Băieții buni ajung în rai, este filmat în țara prietenă. În Bulgaria. Ah, în Bulgaria. Deci un film internațional, practic. Este un film internațional. Deci asta înseamnă că am preferat un film internațional în detrimentul unui scurtmetraj românesc, nu? Dom'le, ai jucat într-un lungmetraj în Bulgaria, nu văd ce se mai poate adăuga. Ești internațional. Mulțumesc, apreciez. Iată, de ce nu? Ce vreau să vă întreb, v-ați gândit vreodată acum serios sau nu e nicio șansă? Bă, să fii actor la Hollywood, mă, să te duci acolo, toată lumea visează la asta, nu, a? Poți să te gândești, dar e ca și cum un basketbalist român se gândește, băi, să joci în NBA, ce bine. Păi se gândește, dar are șanse. Păi la basket... dacă muncești, are șanse. Eu știu dacă are... Băi, nu știu dacă ține doar de muncă și bani. E vorba de agent, nu ai mai discutat despre asta. Da, mai discutat despre chestia asta. E un sistem, dar nu în sensul că actorii români n-ar putea să joace la Hollywood, dar ar putea să joace foarte bine. Ideea e că e un sistem. Nu, și chiar mai bine ar putea joca. Acum lăsând, nu vreau să... Dar cred că sunt foarte mulți actori americani care stau așa cum stai tu la masă. Cum ar fi să ajung la Hollywood? Cred că e distanța aceeași. Sau în România, să joc cu Pavlu. Deci nu glumesc. Distanța cred că e aceeași pentru un actor american dintr-un stat de pe coasta de est, da? Nu știu, nu le știu pe toate, da? E aceeași distanță ca pentru un român care trebuie să ajungă la Hollywood. E aceeași distanță, care a făcut în liceu teatru și a mai făcut și el o facultate pe acolo în statul lui, da, de teatru. Ideea de a ajunge la Hollywood să joace în lungmetraje de succes este la fel de îndepărtată ca pentru un actor din România sau din Franța sau din... Câte filme ai la activ până acum, Șerban? Nu știu, că nu le note, nu ai așa o să-și nu le-am notat. Nu știu, sunt pe IMDb. Se poate găsi. M-am uitat mă la nunți, mormântări, botezuri. Da, botezuri, da. Mormântări, da. Botezuri, foarte bine. După cum vedeți, am intrat pe zona religioasă, gata, sunt. Da, da, da. Foarte bine. Tu Sergiu, tu câte ai? Nici eu nu le-am numărat, habar. Băi, cum mă numesc? Dar Sergiu, Mitra, tu câte filme ai în care ai jucat? Jucat? În mintea mea, în acasă. Am jucat cum? Nu, am avut onoarea, dar să fiu cu Sergiu și încă vreo dar în ce film? Tot băieți buni, parcă. Da, băieți deștepți. Băieți deștepți, da, băieți deștepți. Da, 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 da. N-au ajuns în rai ăștia. Băieții buni ajung în rai, băieții deștepți ajung departe. Atât am avut de zis. Oameni buni, deci mergeți la film, bucurați-vă weekendul ăsta de vremea frumoasă, de a ieși în oraș, de a ajunge la mall, de a vă duce la film. Căutați filmul ăsta românesc și cu siguranță o să plecați cu o stare de bine, corect? Clar. Cel puțin. Perfect. Clar. Vă mulțumesc mult de tot, aveți și voi grijă de voi. Noi mulțumim. Perfect și vă mai așteptăm oricând mai aveți un film, o piesă de teatru, pentru că actorii vin aici la noi la emisiune și se simt exact ca la cafeneaua actorilor. Vin să se dea mari. Exact, păi să se facă dea, bă, promovare, deci să se dea mari. Sunteți mari, bă, sunteți tari de tot. 95 de kilograme. Sunteți buni.